Bine. Ăsta e să craftez o lopată de iron. Puhnier, matai. Deci dacă găsești undeva cobblestone, dă-mi-l. Ok? Știi ce ar fi cel mai șmecher? Să punem acolo un prostie din asta, un obsidian la intrare. Și îl sparg doar, și când vrei să intri în buncăr îmi zici, îți fac un pickaxe și doar noi doi o să numesc pickaxe-ul cheia de intrare. Să-ți fac lopată de aur. Ba nu lopată de aur, cu lopata de aur nu reușești. Ba da, Să spargi obsidian. Nu vorbeam despre obsidian. Am terminat aici de spart dirt-ul. Oh, șmecher. Mersi. Mersi de ajutor. Eu am doar 8 cobblestone. Bine. Văd în chest-ul dacă e cobblestone. Oh, am găsit 15 cobblestone. E bun, e bun. Dă-mi-l. Te fac te ajut și așa. Buncărul ăsta o să fie șmecher. Tu ce crezi? Da. S-ar putea să fie. Pe câte ora? Ești 33.